Preacucernici părinți, domnule primar, distinși oaspeți, doamnelor, domnilor, dragi copii, care ne faceți bucuria să fiți astăzi în această însorită zi de primăvară, dinaintea Bunei Vestiri, prezenți aici în lăcașul de cultură al municipiului Brad, spre a descoperi împreună, așa cum am făcut-o de-a lungul timpului, de această dată strălucirea cântului psaltic religios și strălucirea picturii din icoanele pictate în timpuri imemoriale și în prezent. Ne sunt oaspeți astăzi, distinși oaspeți, componenții grupului Sfântul Ioan Damaschin din Cluj-Napoca. Domniile lor s-au ocupat de aranjarea acestei expoziții și de tot ceea ce ține de programul acestei zile. Este un eveniment care, cu siguranță, își va dovedi în timp unicitatea, pentru că este prima oară când așa ceva, o manifestare de o asemenea anvergură și de o asemenea natură se petrece în orașul nostru. Iată că, alături de inițiatori, municipalitatea încearcă să vă ofere trăiri unice. Am trăit strălucirea aurului la brățările dacice din anul trecut, trăim strălucirea cuvântului scris la diversele manifestări cu cartea și astăzi bucuria unei întâlniri religioase. Despre ceea ce se va întâmpla astăzi, am să-l invit să vă spună câteva cuvinte pe domnul Părinte Alexandru Letea, parohul Parohiei Brad 1. Mulțumesc! Preacucenice Părinte Consilier, Preacucenice Părinte Protopop, domnule primar, onorate oficialități, doamnelor și domnilor, iubiți credincioși și distinși oaspeți. Am avut această inițiativă deoarece foarte mult se vorbește în ziua de astăzi despre recursul la spiritualitate, la revenirea la adevăratele noastre valori. Și am gândit că este potrivit să îi aducem pe cei de la Cluj, grupul Sfântul Ioan Damaschin, pentru a ne arăta valorile spiritualității noastre. Valori cuprinse în icoane, în muzica psaltică, în arhitectura care ne este prezentată aici ca și model. Și cred că toate aceste valori pe care noi le avem, dar de multe ori, din păcate, le uităm, este bine să le redescoperim, pentru că prin ele ne putem apropia mai bine de Dumnezeu. Dacă în timp au pătruns în spiritualitatea noastră idei străine de fundul nostru creștin autentic,
și manifestările lor în afară, în artă, în tot ce înseamnă arta bisericească, este bine să facem acest recurs la spiritualitate și să redescoperim valorile noastre. De aceea am gândit acest eveniment care se desfășoară atât aici la Casa de Cultură, prin vernisajul de expoziție de icoane, prin concertul de muzică psaltică, dar o să-l și trăim, acest eveniment, în biserica noastră, diseară la slujba de priveghere și mâine la Sfânta Liturghie. Asta arată faptul că noi vedem unite cele două, teoria cu practica. Nu se poate să vorbești despre valorile creștine dacă nu le trăiești. Și nu le poți trăi dacă nu le cunoști, nu le descoperi și nu le promovezi. O să vorbească mai mult despre această expoziție care a fost aranjată într-un mod inedit. Eu am fost surprins de modul în care cei de la Cluj au gândit această expoziție, pentru că există și icoanele vechi, și icoanele pictate de dânsii și tot ce vedeți aici. Le-au aranjat tocmai pentru ca să demonstreze ceva. Și acel ceva pe care vor să vi-l aducă în fața dumneavoastră, să vi-l spună ei. Eu aș vrea să mulțumesc partenerilor noștri, cei care ne-au sprijinit în organizarea acestui eveniment, protopopiatul Brad prin Părintele Protopop Josa Ioan, bineînțeles Primăria Municipiului Brad prin domnul primar Florin Cazacu, Consiliul Local, Casa de Cultură care ne-a sprijinit foarte mult și cu care am colaborat foarte bine, doamna directoare Leucean Bianca și tot personalul de aici de la Casa de Cultură, bineînțeles partenerii noștri și oaspeții noștri de la Cluj despre care am vorbit. Nu puteam organiza acest eveniment fără sprijinul parohiei Curechiu, prin Părintele Cioară Trif Călin. Și îi mulțumim Părintelui și celor din parohia Curechiu pentru că au acceptat cu binecuvântare Episcopiei Debe și Unedoarei ca icoanele de la parohia Curechiu să fie aduse, să fie expuse și să ne bucure privirea, să ne încânte sufletul. Și de asemenea mulțumiri aducem Mănăstirii Crișan, Părintului Exarh Visariu Neac, care a făcut tot posibilul ca oaspeții noștri să se simtă bine pe perioada șederilor aici, la Brad. Vă dorim să vă bucurați de icoanele minunate, de muzica psaltică ce o vor interpreta oaspeții noștri și de tot ce se va petrece aici. Un singur lucru numai aș vrea să spun, chiar dacă risc să ies din discursul academic pe care o să-l ascultați în continuare, de multe ori muzica psaltică nu este bine înțeleasă. Icoana bizantină nu este bine înțeleasă. Pentru că foarte ușor noi cei din ziua de astăzi apelăm la forme mult înstrăinate de valorile autentice. Atât în ceea ce privește icoana, cât și cântarea. Dacă o să auziți o muzică ce o să vi se pară, poate, la început ciudată, dar pe măsură ce o să o ascultați, o să vedeți că este, de fapt, muzica rugăciunii. Și dacă o să priviți o icoană pe care la început nu o înțelegeți, o să vedeți că icoana aceea este, de fapt, locul prezenței lui Dumnezeu. Vă dorim să vă bucurați de tot ce se petrece aici și audiție plăcută în continuare. Mulțumesc! Părintelui Alexandru Leda. Iar acum, doamnelor și domnilor, dragi oaspeți, stimați invitați, neobosit și neîncetat alături de tot ceea ce se petrece din punct de vedere spiritual în municipiul Brad, domnul primar Florin Cazacu va rosti câteva gânduri. Dragocernici părinți, onorați invitați, dragi prieteni. Astăzi nu cred că cuvintele sunt importante. Astăzi este momentul în care cântul și pictura trebuie să fie puse la loc de cinste. Am răspuns cu mare drag inițiativei Protopopiatului și Parohiei Adormirea Maicii Domnului din municipiul nostru de a organiza un asemenea eveniment astăzi. Este primul eveniment de acest gen la care eu, ca și primar, particip în municipiul Brad și vreau să-i felicit pentru această inițiativă. Mâine este sărbătoarea creștină Buna Vestire, știm cu toți.
în Biblie este un citat extrem de interesant pe care vreau să vi-l spun acum. Arhanghelul Mihai spunea: bucură-te, ceea ce ești plină de har, Domnul este cu tine. Pentru prima dată în Sfânta Scriptură, Fecioara Maria este numită cea plină de har. Astăzi, la Casa de Cultură, avem de a face cu oameni care au un har special. Au talentul de a cânta și de a interpreta într-un mod deosebit muzica psaltică. Avem parte de icoane vechi de peste 200 de ani din parohia Curechiu și tineri care au pictat icoane noi. Este o sărbătoare a harului astăzi. Mă bucur că are loc la Brad un asemenea eveniment cu totul și cu totul special. Bunul Dumnezeu să vă dea putere să înțelegeți harul pe care îl dăruiește oamenilor și dumneavoastră tuturor. Vă mulțumesc mult pentru faptul că sunteți prezenți astăzi. Bună ziua! Preacucernici părinți, domnule primar, stimați invitați, ne bucurăm că ne-ați invitat în mijlocul dumneavoastră. Probabil vă puneți o întrebare simplă: de ce arhetip? Toată lumea a văzut afișul, toată lumea a văzut titlul evenimentului. Arhetip pentru că grupul Sfântul Ioan Damaschin își propune un discurs interdisciplinar între pictură, muzică și arhitectură de tradiție bizantină, niște valori pe care, din nefericire, în spațiul transilvanian au fost uitate din cauza condițiilor istorice. Asta nu înseamnă că ele nu au existat înainte de ocupația austro-ungară. Aici aș dori să menționez un lucru pe care l-am aflat și noi de destul de puțină vreme. În localitatea Frumușeni, în județul Arad, s-a descoperit un sit bizantin. Este o mănăstire cu denumirea Bizere, ceea ce demonstrează încă o dată în plus că pe teritoriul Transilvaniei a existat acest tip de artă. De ce un discurs interdisciplinar? Pentru că pictura, muzica și arhitectura, aș îndrăzni să spun că este, bineînțeles, forma de metaforă, treimea artelor eclesiale. Pictură fără muzică și muzică fără arhitectură, practic este imposibil de realizat. Ele sunt un întreg pe care noi îl cercetăm de ceva vreme, mai exact de 16 ani. Am încercat, prin simpozioanele pe care le-am organizat, să atragem atenția publicului, clerului și oamenilor care pot face ceva în direcția aceasta, să susțină demersul nostru. De ce este important acest tip de artă? Considerăm că într-o eră a globalizării, că ne place sau nu ne place lucrul acesta, identitatea culturală rămâne și spirituală rămâne un punct forte pentru o națiune. Acesta este motivul pentru care am îndrăznit să denumim expoziția Arhetip. S-a creat o misiune, este Arhetip 2, Arhetip 1. Deci prima manifestare de genul acesta a avut loc la Cluj-Napoca pe data de 8 martie la Muzeul Etnografic, unde chiar și acum există expuse icoanele în spațiul respectiv. Arhetip sau arhetipuri, pentru că izvoarele ne oferă garanția tradiției. O tradiție care nu trebuie uitată. Într-o discuție avută cu părintele Letea, la telefon, îmi punea o întrebare foarte interesantă. Bun, arhetip de tradiție bizantină, dar de ce punem și icoane pe sticlă de Nicula? Ce legătură au icoanele pe sticlă de Nicula, care sunt prezente în expoziție, cu icoanele pe care le realizați voi și care sunt de tradiție bizantină? Nu întâmplător am așezat expoziția într-un anumit mod. Pe peretele din dreapta mea, chiar la intrare, există 3 icoane cu Maica Domnului Hădeghitria, o icoană pe panou de lemn veche,
din parohia Curechiu, o icoană pe sticlă, tot cu Maica Domnului Hodeghitria din parohia Curechiu, și a treia icoană, o icoană contemporană cu Maica Domnului tot Hodeghitria. Le-am alăturat una lângă alta ca să demonstrăm că ele, din punct de vedere arhetipal, nu se diferențiază cu absolut nimic. Detaliile constitutive din interiorul arhetipului este diferit, dar asta este normal pentru că ele au fost realizate în diferite perioade. Aș dori să fac cumva legătura între icoana de tradiție bizantină și icoana pe sticlă de Nicula, prin faptul că condițiile istorice nu le-au permis românilor din Transilvania să picteze icoane pe panouri de lemn. Acest lucru a fost interzis într-o anumită perioadă. Icoana Maicii Domnului de la Nicula a fost adusă din Ucraina. Ea a stat în Mănăstirea Nicula o perioadă, după care ea a fost îngropată în pământ. Iar țăranii din zona respectivă, pentru că aveau o evlavie cu totul specială la icoana Maicii Domnului Făcătoare de minuni de la Mănăstirea Nicula, s-au gândit să reproducă la nivel arhetipal, bineînțeles inconștient, pentru că ei nu aveau studii în domeniu, dar au surprins, să zicem, același duh prin aceste arhetipuri. Și în felul acesta, iconografia și ortodoxia în Transilvania nu s-a pierdut. La un moment dat, Părintele Stareț, arhimandrit Andrei Coroian de la Nicula, ne spunea că a avut o delegație de la Mănăstirea Vatopedu, pe cuviosul Efrem Vatopedinu, și s-a dus și s-a închinat la icoana Maicii Domnului, Făcătoare de minuni. Și după ce s-a închinat, a venit la Părintele și a zis, se zice, este același duh, suntem ortodoxi. Deci, garanția tradiției este cumva asigurată prin aceste arhetipuri iconografice, care nu trebuiesc denaturate, care trebuie păstrate ca niște pecete ale Sfinților și care, îndrăznesc să spun, bineînțeles, am avut dezbateri și cu domnul profesor universitar Sorin Dumitrescu în privința asta. El spunea foarte frumos că silueta Maicii Domnului din icoană, împreună cu pruncul, în icoana Maicii Domnului Hodeghitria, este practic silueta unei biserici bizantine cu două turle. Și atunci vă întreb, al treilea element arhetipal, care este? Nu este muzica. Muzica care este gândită tot în perspectivă inversă, exact ca și icoana, exact ca și arhitectura, dar n-aș dori să intru în detaliu muzicii și arhitecturii, pentru că avem lângă noi doi specialiști în acest domeniu. Pe doamna conferențiar universitar, dr. Elena Kircev, care este bizantinolog, predă paleografia artei bizantine la Academia de Muzică Gheorghe Dima din Cluj, și pe domnul Călin Kiefer, care este un arhitect foarte talentat, care are un potențial uriaș și care și-a demonstrat acest potențial prin realizarea unei biserici cu totul și cu totul deosebite în parohia Învierea Domnului din Cluj-Napoca, în cartierul Zorilor. Am adus și la Brad o variantă mai mică a machetei, care am prezentat-o în expoziție. Deci, acest discurs interdisciplinar este interdependent. Deci, artele acestea sunt conexe. Deci, nu pot ființa, să zicem, una fără de alta. În speranța că nu v-am plictisit, le dau cuvântul invitațiilor noștri și dacă sunt întrebări, deci i-am spus părintelui că aș dori un discurs formal, plictisitor. Aș dori, dacă se poate, și există oameni care sunt preocupați de acest domeniu și vor să pună întrebări și noi le putem răspunde la întrebările pe care ei ni le pun, cu cea mai mare plăcere, chiar și în timpul vernisajului, să încercăm cumva să depășim statura asta de monolog. Deci să fie cumva un discurs interactiv și între public și cei care prezintă lucrurile acestea, ca să fie un dialog viu, să simțim cu adevărat că trăim. Vă mulțumesc!
Stins auditoriu, mă bucur să mă aflu astăzi aici la Brad, pentru că rădăcinile se află aici, tatăl meu era din zonă. Bucuria este așadar foarte mare. Pe de altă parte, mă bucur pentru că am o deosebită trăire atunci când sunt invitată să vorbesc despre muzica bizantină. De data aceasta, sigur, în acest context în care cele trei arte ecleziale se întâlnesc. Manifestarea inițiată de grupul Sfântul Ioan Damaschin sub acest titlu Arhetip s-a coagulat, aș spune eu, în jurul la trei cuvinte. În afară de arhetip, aș adăuga școală și aș adăuga tradiție. Despre arhetip ați auzit câteva cuvinte înainte, o să revin și o să spun câteva cuvinte și despre arhetip în muzică. În ceea ce privește școala, pe de o parte, grupul Sfântul Ioan Damaschin este o școală, pe de altă parte, două școli și-au dat mâna la realizarea acestei manifestări. Este vorba despre Universitatea de Arte din Cluj, reprezentată de domnul Sorin Albu, și Academia de Muzică Gheorghe Dima, reprezentată prin cea care vă vorbește. Am spus că voi reveni la cuvântul arhetip. Poate că în muzică nu se dezvăluie atât de ușor arhetipul ca și atunci când este vorba de pictura bisericească. Ați privit cu toții icoanele expuse aici și ați întrezărit niște modele pe care le cunoșteați. Atunci când suntem în biserică, muzica este rugăciune, ca atare nu o privim din perspectivă analitică. Dacă o analizăm însă, dacă stăm să ne gândim la aceste aspecte, vom găsi foarte multe modele, foarte multe arhetipuri care s-au păstrat de-a lungul celor 2 milenii aproape în această muzică, pentru că toate cântările obișnuite astăzi în Biserica Ortodoxă s-au constituit de-a lungul secolelor, pornind de la niște modele care au fost păstrate. Un arhetip găsim în genurile poetico-muzicale care au apărut în primele secole imediat după oficierea religiei creștine. Mă gândesc la tropar, condac, canon, care au rămas aproape neschimbate până astăzi. Poate în ceea ce privește dimensiunile, canonul și condacul fiind în vremea aceea niște poeme de mari dimensiuni, astăzi ele s-au redus la câteva strofe. Regăsim asemenea arhetipuri în ceea ce privește linia melodică, felul în care aceasta este construită. Un alt arhetip din punctul de vedere al muzicii ar fi notația muzicală specifică, pentru că această muzică, muzica de tradiție bizantină sau muzica psaltică, îi se spune în mod curent, este notată, este consemnată în scris cu ajutorul unui sistem de semne care se numesc neume. Deci această muzică nu se scrie pe portativ. În partea aceasta a țării, în interiorul lanțului carpatic, tradiția psaltică s-a pierdut din cauza contextului politico-istoric. Cunoaștem cu toții ce s-a întâmplat în perioada în care Transilvania era sub dominația austro-ungară. Aici se cântă după cărțile lui Cunțan sau cartea lui Cunțan de cântări bisericești, care a fost tipărită în 1890, iar melodiile sunt notate pe portativ. A fost o inițiativă aparținând Marelui Mitropolit Andreiu, în intenția de a conserva, de fapt, tradiția, de a păstra tradiția cântării strămoșești, și s-a notat pe portativ ceea ce la vremea respectivă circula pe cale orală. Am amintit cuvântul tradiție și spuneam că îl văd ca cel de-al treilea
termen care ar putea să caracterizeze succint această manifestare. Pregătindu-mă pentru cuvântul pe care trebuia să îl rostesc astăzi în fața dumneavoastră, apropo de tradiție, mi-am adus aminte de un text foarte frumos, rostit în urmă cu vreo 15 ani, la o manifestare aproximativ asemănătoare la Iași, de prefericitul Părinte Daniel, care pe vremea aceea era mitropolit al Moldovei. Discursul său pornea de la o întrebare și am să permit, cu îngăduința noastră, să vă dau chiar un citatul exact. Pornind de la afirmația astăzi, Biserica se află într-o lume împărțită între tradiție și modernitatea secularizată, prefericitul Părinte Patriarh Daniel a formulat următoarele întrebări. Care este muzica aceea care corespunde simțului Bisericii Ortodoxe în lucrarea ei misionară și mântuitoare? Care este arhitectura autentică ortodoxă? Și, bineînțeles, a încercat să dea și răspunsul. Acea arhitectură este ortodoxă care este conformă cu liturghia ortodoxă. Și mai departe spune, este muzică bisericească aceea care este conformă cu Sfânta și Dumnezeiasca liturghie a Bisericii, conformă cu conținutul credinței exprimat în Sfânta Scriptură și în operele Sfinților Părinți. Suntem îndemnați așadar la păstrarea tradiției. În ceea ce privește muzica, trebuie să știm că există două forme de manifestare a acestei tradiții. O formă este aceea a tradiției scrise, adică toate cântările bisericești au fost notate la început în manuscrise muzicale și consemnarea în manuscris muzical a durat secole de-a rândul. Primele cărți de muzică bisericească cu acea notație specifică despre care vorbeam, cu neume, s-au tipărit abia în secolul al XIX-lea și pentru a ne da seama de rolul pe care l-au avut țările române în păstrarea ortodoxiei, este bine să știm că prima carte de acest fel de muzică s-a tipărit în România, la București, în 1820, de un grec, Petru Efesiu, venit să îi învețe pe români cântarea bisericească, după ce în ceea ce privește muzica a survenit o